partea autorizației de percheziție, în baza la asta facem percheziție. A rugămintea să ne conduci unde ai tutun și ce mai știi în legătură cu ce mai ai în legătură cu tutunul ăsta. Da? Ce faci cu aia, cu tutunul ăla? Făceam țigări. Și cu ce-l faci? Cu mașina... Arată. Asta. Așa? Pune jos. Așa. Avem identificate un număr de 3 dispozitive tip, să spunem așa, pentru confecționarea țigaretelor. 3 dispozitive cu manivelă, după cum se poate vedea, în care sunt introduse aceste țigarete, tuburi fără tutun. Au pe ele înscrisă marca. Cu ajutorul acestui dispozitiv, în aceste tuburi se încarcă tutunul, rezultând o țigară aparent veritabilă marca. În acest saci se află tutunul care era pregătit pentru a fi introdus în aceste tuburi, deci tutunul mărunțit. Avem cutii gata ambalate, țigarete gata ambalate în cutii. Într-o astfel de cutie, purtând inscripția care se observă, sunt 200 de țigarete vărsate. Avem o altă marcă de țigarete. De asemenea, pe țigaretele din interior se observă aceeași marcă ca și pe ambalajul exterior, tot la fel, 200 de țigarete umplute cu dispozitivele respective, cu tutun, care ajungeau pe piața neagră sub această formă. A fost găsită o listă de prețuri cu diverse sortimente de mărci de țigări. Ce se vede aici? Aproximativ 32.000 de țigarete sunt confecționate într-o singură zi.